Bă, da, bă. Tu ce faci, mă? Fumezi? Nu, nimic, nu. Bă, Ei, bă, nu mai ai voie să filmezi că să fumezi? Știi că n-ai voie să filmezi? Iai? Iai băiețaș. Mă, băiețaș, că nu dacă... Bă, voi știți? da, hai că te ascultă și ăla dacă e. Da, trebuie să lași pe... Bă, unde fuge? Nu știam. N-are cum în România. Uite și asta, bă, asta e o capibara. Omorâți eu! Dar... Aoleu, bă, ești bine, bă? Hai că e bine. Bă, haideți doar să plâng. Ia uitați ce a făcut pe ăstea. Doamne, doamne, doamne. Bă, fugi, fugi o gură pe acolo. Nici, ajutați-mă și pe mine! Bă, hai să... Bă, uite, fugiți! Eu mă duc într-o casă! Fugiți, bă! Aoleu! Bă, fut, bă! Uite-te, să vedem dacă eu într-o casă! Nu! Hai că nu-i deschisă casa! Bă, vină încoace, bă, că... Bă, nu acolo, bă, vină încoace după mine! Veniți încoace după mine, că știu eu unde putem să intrăm. Unde ai așteptat? Unde sunteți, bă? Care casă? A care e asta? Bă, uite! Intră în casă, intră în casă! Gata, am intrat. Bă, ce se aude, bă? Doamne ferește, nu putem să-l omorâm. Bă, fugi pe geam, fugi! Aoleu, fugi, intră tu primul. Aoleu, intră pe geam. Aoleu. Bă, fugiți. Mamă, am intrat sus. Unde sunteți? Eu sus pe asta. Uitați, la casa asta puteți să intrați. Bă, vină încoace, bă, hai aici, bă, hai aici, că... Aoleu! Bă, hai la casa asta, bă, vină încoace, bă. Bă, hai să... Vină încoace, bă, hai să intrăm sus. Apasă pe... Gata, bă, uite. Bă, ce-ai făcut, bă? Vrei să te salvezi? Aoleu! Fugiți! Mă duc iarăși în casa asta, hai! Gata, bă! Bă, e casă! Aoleu! Capibara, capibara! Aoleu, bă! Hai să ne ducem la un etaj mai sus! Gata, bă, eu m-am urcat aici sus! Aoleu! Fugi, bă, fugi! Bă, vină bă la casa asta, bă, că ți-am arătat unde, bă! Bă! Aoleu! Bă, veniți încoace la mine!
vină încoace, că te-am luat eu. Aoleo, nu putem să intru în casă cu tine. Intră acolo. Intră. Bă, am eu ceva. Uite bomba asta. Da, bă, unde mă, nu aici, bă. Bă, tu ești nebunat, ca bă, dacă muream. Bă, nebunule, bă. Eu o să dau o bombe la capibare. Uite! Aoleu. Duceți-vă, capibarelor. Unde sunteți? Acum vin. Ui! Aoleu. Fugiți! Vină încoace! Aoleu! Aoleu! Vină încoace, bă! Bă, putem să rezolvăm doar că cea mai puternică bombă din lume. Bă, băieți! Putem să-i omorâm cu cea mai mare bombă din lumea asta. O ai la tine? Că mi-ai spus că ai o bombă în buzunar. Dar bomba aceea de atunci... Dai exact cu copacul. Bă, nebunule, unde ai căzut cu copacul, bă? Aoleu, copacul. Aoleu. Bă, du-te-ți-vă și omoră-i.